De ce? Știi ce e bine și totuși faci opusul. Și de mulți aici se rupe filmul. Cei mai periculoși oameni sunt pentru ei înșiși. Sunt cei care înțeleg de fapt tot. Știu ce e bine, știu ce e toxic și totuși o repetă. Nu pentru că sunt proști, ci pentru că organismul lor caută ușurare, nu logică. Când corpul e sub tensiune, mintea devine avocatul impulsului. Asta se repară, dar nu cu voință. Scrie de ce în comentarii dacă te regăsești. Detalii despre cabinet și cartea cadou, bineînțeles, sunt în profil. Și de asemenea poți găsi cărțile, cursurile și multe altele.